La Kandahar, șeful statului s-a întâlnit cu militarii din Elementul Național de Sprijin, iar în Zabul, cu ofițerii și suboficerii din batalioanele Dragonii Transilvani și Scorpionii Negri, precum și cu membrii centrului de comandă. Armata română și-a dat jertfa de sânge în Afganistan și așa cum ne-am angajat de la sosire în Afganistan, nu vom pleca de aici decât după ce ne vom îndeplini misiunea. Vă aștept pe toți acasă. Vă mulțumesc, militari români! La mulți ani românilor și sper că vom învăța să fim mândri că suntem români. Doresc să urez tuturor românilor la mulți ani, multă sănătate, prosperitate, viață lungă și să fie alături de militarii acestei țări. Președintele a fost însoțit în Afganistan de ministrul apărării, de șeful Serviciului Secret al Armatei, de ambasadorul Statelor Unite la București și de atașatul militar american. Contingentul românesc din Afganistan numără acum 1663 de militari. Cei mai mulți dintre ei acționează în cadrul operațiunii ISAF, sub comandă NATO. Din Afganistan, șeful statului a plecat în Kazahstan pentru a participa la summitul OSCE de la Astana.